Prima kendamă este asta, frate. Mingea și ața, să nu mă întrebați unde sunt. Da, deci m-am lăsat, nu mă mai joc cu ea că se dezmembrează. Aici a fost puțin arsă. Așa, asta a fost prima kendamă. A doua kendamă pe care am avut a fost asta. Aici i-am făcut eu X, că voiam să-i fac un semn. Are 3 degete. Uitați. 3 degete care abia, adică se chinuie alea 3 degete să fie 3 degete. Așa, asta a fost a doua kendama mea, a fost destul de bună. Adică mie chiar mi se părea bună, avea și grip, dar i s-a dus, i s-a dus mult gripul. Da, uitați, s-a și decojit. Așa, deci asta a fost a doua kendamă. A treia kendamă pe care ața i-am schimbat-o a fost aceasta. E kendama USA. Așa, ața o avea mult mai lungă, adică am făcut schimb de ață cu următoarea, adică așa, care o să vă arăt. Deci e ciudată că are mai multe găuri. Așa, nu are nimic special. Are spike foarte mare. Și frate, asta a fost așa de curând, adică și chiar mi-a plăcut mult kendama asta. Chiar mi s-a părut foarte bună. Deci, aceasta a fost a treia kendamă. A patra kendamă și cu care mă joc eu acum este aceasta. Are 10 degete, nu pot să măsor, dar uitați. Asta să o întorc ca să vă arăt. Adică gen e și asta kendama USA. Da, adică uitați, are 5 degete așa și mai în cap aici 5. Da, bă, deci kendama asta, bă, nu avea ea grip, dar e foarte frumoasă. Asta, gen, chiar îmi place mult și a fost singura kendamă care e pe aici așa. Gen și asta era ața la asta, la kendama asta, era gen ce am făcut schimb de ațe între ele, că asta îmi plăcea mai mult și da, îmi place mai mult asta acum. Și gen, adică bă, nu știu, acum dau tricurile mult mai bine cu asta, că gen pot să mă concentrez pe o gaură, așa la aia trecută, gen nu puteam. Așa, asta a fost a patra kendamă. Așa, deci acum vă zic așa, gen, istoria lor. Asta am cumpărat-o cu 15 lei, gen, efectiv 15 lei. Și a fost bună, a avut bila neagră. Așa, asta, gen, asta. Am cumpărat-o cu parcă 60 de lei. Bine, da, costa 80. Așa, gen, e foarte faină. Adică a fost, nu mai e. Da, cam asta e istoria ei. Nu am schimbat ața niciodată, e murdară rău, adică era albă. Așa, apoi asta. Asta a costat tot 60 de lei. Adică atât am cumpărat-o, că normal costa 100. Așa, și gen, e faină rău. Adică încă mă joc cu ea așa. Și da, mi-a plăcut mult de ea. Adică m-a ajutat mult. Asta, nu știu cât a costat. Am primit-o de ziua mea, pentru că ziua mea a fost ieri, pe 7. Dacă vă interesează. Și gen, da, îmi place foarte mult. Asta am primit-o de ziua mea. Sunt mândru de cel care mi-a dat-o de ziua mea. Și cam acesta a fost videoclipul. Pa, pa!